e îmbrăcat în costum cu șifonierul ăla acolo, cu alea. Și să-l vezi pe Costeluș și să te uiți la ăsta, la King Jong-un ăsta după TikTok, că nu e ăla. Ești nebun? Nu e, eu m-am convins, eu am vrut să zic, mă, dar ăsta parcă nu e Costeluș, dar hai. Pentru că nu... Tu n-ai văzut, mă, în ce fel vorbește Racoș cu el, zici că e cel mai prost copil din fața blocului, Costeluș. N-ai văzut cum l-a luat? Băi, tu îmi spui mie că beau spirit, băi, cioară de te în pula mea de cioară. Păi nu există așa ceva la Costeluș și ăla adevăratul de Clejan. Ai înțeles? Ce dracu nu e nebunit? Dacă era ăla adevărat, Păcat să ieși cu ailetele, de câte ori urmăresc. Unde dau mă să fac pe cameră, că nu mai știu. Mânca mai școală. Să trăiască tot. ce faci, mă, mâncați în curat? Auzi, te-am văzut în parcul ăla cu mămăliga și cu cârnații, cu picăței, ți-am dat like, am vrut să iau și eu video ăla, dar n-am putut. Am văzut că mi-ai dat, nu știu cum să fac să-ți bag, că mi-a zis, bagă-mă acolo, că după aia intri pe live și jurăm pe. Nu, dar să trăiască familia ta, tu și pe Costeluș de la Clejan, doar te întreb dacă îl cunoști, știi? Nu, în realitate, eu n-am auzit de el. Ăsta Costeluș de la Clejan e șmecher, dar nu e ăsta care e pe TikTok aici, la original. Să moară cea mai scundă, dacă zic la mișto. Băi, stai să zic ceva, tu știi că te iubesc, te-am iubit dintotdeauna, să mor pe locul ăsta dacă nu te respect, că e cel mai calificat după toată platforma asta și tot ce există, de asta de... Că nu mai știu acum cum să le numesc, că sunt și eu beat mânca voastră. Uite cum stau eu la ora asta să vă trăiască familia voastră cu frapiera în fața la bloc, cu mașina, bunile mele, poate să faci viața, te doare. Cum, Vili? Ei, băi, stai puțin să te scot o secundă. Fata ta și nepoții tăi și tot ce iubești, tu te bag înapoi. Stai puțin că e o vorbă și nu vreau să fii tu implicat aici, vorbesc eu singur. Eu îl știu pe Costeluș de la Clejani, Costeluș de la Clejani e șmecher, e caladit, e calificat, ai înțeles? Eu îl știu pe Costeluș de la Clejani de mult, nu-l cunosc personal, din auzite, auzeam la lume de el, că nu e frel, că alea. L-am văzut după aia când pe filmulețul ăla care, dacă vreți, uitați-vă și uitați-vă la ăsta după TikTok. Nu e, mă, frate, ăla. Ăsta nu e Costeluș original. Adevărat vorbesc. Tu n-ai văzut ce barbare, zici că e murdar la gură, are barbă de chinez, e chinez de la, e copil. Ăla stă pe la... Nu e el, îți spune fratele tău. Dacă te uiți la filmulețul ăla care v-am spus eu și îl vedeți pe Costeluș, e Costeluș. Ăsta nu e. Nu e, fratele, uite-te să te uiți să vezi că nu mint cu nimic, ești nebun. Te pup și eu. Suna iurea, n-ai pus bine. Îți dai seama să zic și eu, te pup și eu să o iei la mui. Iese iurea, adică pentru tine. Nu e bine, schimbă-l, ți-am mai zis, băi, iurea, mă, să faci de asta. Că te strigă unul să o iei la muie, ce faci? Și te vede iurea. Nu e, mă, Costeluș ăsta după TikTok, a spus botul la vrăjeala lui și a scalit-o ca să-și facă omul talentul, dar nu e ăla, Costeluș nu e ăsta ăla original. Ați înțeles fără mișto. Costeluș ăla originalul e șmecher, e haladit pe ăla, dacă îl înjura ăștia, știi ce făcea cu ei? Îi vedeai la ziar mâine, ești nebun. Și de ăsta e un nebun care a intrat pe TikTok, nu e Costeluș ăsta. L-a băgat ăștia să își facă talentul cu el. Ai înțeles? Avocatul poporului, știi de ce? De pulă să mă tragi. Pe asta nu știai. Să moară familia mea dacă o știai. Când mai zice unul de ce? De pulă să mă tragi. Jmecherește frumos cum vrei tu să o sugi. Înțelegi? Ei. Și dacă ăla era Costeluș de la Clejani, la original, îi spărgea pe ăștia cu bătaie, ești nebun la cap.
Papiluli, auzi ce nume are ăsta, îmi dă de-alea de meci în continuu. Bă, vă las, mai stau puțin 5 minute un șoc cu câinele și revin, îmi fac un live frumos și nu mai puneți botul la vrăjeală. Vedeți că la noi e cu... Păi își permitea Racoș vreodată să vorbească cu curățenia de Racoș cu Costeluș de la Clijane așa, mă? Să-l înjure, să-l facă cioară, să-l alea. Niciodată în viața lui ești nebun la cap. Ai luat o razna, ce ai? Așa că ați luat țeapă toți. Băi, uite-te, mă, să-ți trăiască familia ta. Uitați-vă toți pe YouTube la ce vă zic eu. Scrieți așa, Costeluș de la Clejani și Piticu Spadasin. Dați apare acolo, scrie acolo și Piticu și... Dai click și te uiți și-l vezi pe Costeluș de la Clejani la pârnaie în costum și vorbește tot așa, să moară copilul Cristian, înțelegi? Și are o alură așa altfel. Uite-te la ăsta. Ăsta are față de mânz de la, zici că e... cum îi spune? E de la nou născut la față. Ești nebun. Nu e Costeluș. Ăsta e... Caș. Vezi că nu vreau să-ți vorbesc cu Caș. Ho, mă, că-ți dă să... Da, Caș, am înțeles, vezi să te variezi pe mine, înțeles? Și eu vreau să-mi dau drumul pe pomana la toți morții tăi, tot ce a murit în familia ta, tot ce ai mort să le iau cola cu pulă și lumânare. Că știu că tu nu prea ai morți de ăștia proaspeți și de-aia. Ai înțeles? Ca idee. Să variez și eu la ei în lumânare. Să le sting lumânare așa cum... Că mie când îmi dau drumul prima dată îmi sare o cijmea de-aia din pulă, zici că e apă goală și pe urmă vine iaurtul. E zero la început. Și vine ca pe apă așa și că dai cu... Cum avea alea pe timpuri de la, știi, minge de-aia așa, deci de-aia în păr cu fixativ. Așa îmi dau eu drumul prima dată. Vine jetul, zic și pe urmă vine man, iaurt. Ăla primul să-l dau așa. Înțeles? Ca idee, da, mă, e haladit. Nu e, mă, tu ești nebun la cur. Tu ești cel mai haladit cu poză de extraterestru, te știe toată lumea pe TikTok, vorbei, nu ți-e frică de nimeni. Înțelegi? Ai și de-alea că e mare costum și ținând cont în legătură cu discuția de rigoare, am umor sec, pleacă dracu, ieși, du-te la Ferraru, că aici nu e așa, e altceva. Aici nu merge cu de-asta. Ai înțeles? Băi, una peste alta, lasă vrăjeala, vedeți că ăla nu e Costeluș, ca să știți. Ați luat țeapă toți. Costeluș, când o auzi ce fac ăștia, să vezi ce pățește cu el. Nu e, mă, la Costeluș, fratelo. Uite-te, mă, pe YouTube, mă, mâncați și pe la ta. N-ați găsit, mă, pe YouTube ce v-am zis eu? Ia stai, așa, că vă arăt eu. Stai așa, stai să mai trag două frumuoase. Și îmi ziceți voi dacă ăla e Costeluș, fii să vedeți ce... Nu vă mint, ce dracu. Mamă, dacă vezi câte de-astea acum cu Costeluș de la Clijani și cu mine pe YouTube să moară mama, am scris Costeluș și apare numai de-astea să moară familia. Are dreptate, la găsești greu, stai așa puțin, Costeluș de la Clijani. Ia să am puțin să văd aici. Uite-l, uite-mă pe Costeluș de la Clijani.
Uitați-vă, mă, să vă trăiască familia voastră, dacă vă mint eu cu ceva. Uitați-vă, mă, pe Costeluș. Uite, ăsta e Costeluș de la Clejan. Uitați-l aici, îl vedeți? Da, uite. Ăsta e Costeluș de la Clejan. Uite, la ce zice. Noi facem și noi filmarea asta pentru replica lui Miraj asta. Uite. Scandal țigăn. Asta e de mult cu Miraj. Uite-l pe Costeluș. Motorul nostru la Cani, care e șmecher, să vară băiatul lui Cristi și a plecat de jos cum pleacă toți șmecherii pe stradă. Ai înțeles? Și e un caracter și o finețe de țigan. Și fa referire la lăutare ăștia. Vezi? Ăsta e Costeluș de la Clejan. Nu ăsta. Ăsta după TikTok e altcineva. E un nebun, un altul. Un caratist de ăsta chinez. Ăsta e Costeluș, ești nebun? Da. Vorbești, dar are altă intonație, altfel, altă aia. Ăsta e Costeluș, ăsta care intră pe TikTok, nu e. L-a luat. Păi uite, ăla e Costeluș, i-a păcălit pe ăștia ca să facă bani, s-a dat în numele lui ăla cu tare, cu tare. Păi ăsta e Costeluș, mă, când au auzit Costeluș, ăsta e Spintecă, ești nebun, ăla știi cum îi spune lui Costeluș, Jack Spintecătorul. Costeluș îi taie, le bagă briceagul pe cur și îi taie așa pe burtă până pe așa, le face, despică ca pe miel, ești nebun. Tu crezi că ăla stă să dea mesaje ca ăsta după TikTok? Îl imită bine, dar nu e la fel, n-ai văzut, n-are fața la fel, n-are aceeași alură, nu e. Uite-te la el să vezi. Ce drept, te mint. E frăgeală, nu e Costeluș. Își permitea Racoș să vorbească cu Costeluș și așa-l mânca. Și Costeluș e un băiat elegant. Ăla stă numai la costume, n-ai văzut cum stătea la pușcărie în costum. Păi stătea el în libertate cu basca aia și că avea tigaie în cap să moară familia mea chineză. Dar și eu am halit-o prima dată. Dar pe urmă l-am văzut că e slab când îl ia ăla mai așa, când ea nu mai știe să răspundă, nu mai știe cum să ia. Și m-am gândit, zic, bă, zic, ăsta nu cred că e Costeluș, știi? Și m-am uitat mai bine, zic, bă, ăsta nu e Costeluș, nu e. Ce prost e, lasă moară familia. Și că, au ce zice unul, ci că, bă, ci că-ți trebuie mult IQ să faci tu ce faci aici. Băi, John, nu, frate, dar uite-te la video care ți l-am arătat. Dacă tu poți să mă înțelegi pe mine, vezi, dacă nu, treaba ta. Ce să zic? Ai înțeles? Păi își permitea Racoș să vorbească cu Costeluș de la Clejan așa vreodată în viața vieților lui, nici în visele lui, mă, ești nebun la cap. Bă, ești nebun, păi e cea mai mare. Ce ai, mă, ești nebun, nu se pune. Nici nu vreau să mă gândesc. Jumbo, dar pe tine cine mă te-a băga mea și pula în tactul și în măta să dau muielul tactul să-i bag pula în gură, să-mi dau drumul în gura lui. Ce morții te bagi, bă, băga mea și pula în gura lui tactul înseamnă? Să-mi iau fălcile lui tactul în pulă. Și diabetul să-i iau în pulă, să mă piși în colesterolul lui și să-mi bag pula în ficatul lui măta ăla bun, la băga mea și pula în familia. Cine te-a băgat în seamă? Că nu te știu, Jumbo. Ești drecu morțiteci, că tu e apărarea lui Costeluș, tu te-a futut Costeluș în curți, a dat la muie, la pușcărie, ce morți, ești nevastă sa? Băga mea și pula morții tăi să-mi bag. Tu-l știi mai bine, că tu știi, ai văzut degetul de la pulă și îl cunoști după pulă, că ți-a băgat-o ție în curs și tu știi. Mai du-te drecu morți, nu ți-a cerut nimeni apărere. Ai înțeles? Păi uite-te în pula mea la videoclip de te morții, mă. Ți-am dat, mă, nu ți-am dat, Bran. Nu ți-am dat, acum ați gata, ți-am dat. Da, măi, uite-te la video și vezi. Eu n-am voie, mă, mie îmi face ăștia prăduieli.
fumez substanțe, sunt ăsta, n-am voie să vorbesc, n-am voie, eu sunt pentru că sunt pericol. Eu, ai înțeles? Eu să moară mama dacă nu sunt pericol. Deci eu, dacă trebuie să mă țin ăștia cu odaia ca pe Racoș, cum l-a ducea la tribunal ca pe tăcerea mieilor în acvariu, să nu poată să corupă gaburi, că Racoș era de la, așa și eu. Nu are cum altfel. Costeluș de la Clejan nu e el, nu e ăla. Hai că mă duc cu cățelul și vorbim când vin. Ați înțeles? Și nu mai donați, dați-vă în pula mea de proști. Veniți-mi cu la mine că fac eu mici. Hai, pa, v-am pupat, mă,